sunt femeile cum erau odată, băi, viața mea. Bă, viața mea, te contrazic. Nu toate femeile sunt la fel. Uite, eu sunt cu o fată, Georgiana, din București și mă înțeleg foarte bine cu ea. Bine, ți-ai făcut relație? Da, frițul meu, de 2 săptămâni sunt cu ea. Bravo, băi, maicule, să vă ține, să vă ajute Dumnezeu. Da, frițul meu, am alergat pentru ea, m-am chinuit o grămadă, am fost la furat, am dus la pușcării și nu mai știu de ea, nu mai știu nimic de ea. A plecat panorama, băgai mea aici. Ok, dă-ți dreaptă, că așa e când alegi și faci bine pentru dăntele astea, înțelegi? Asta e, frate. E greu să moară acolo. Băi, maicule, eliberat ușoară viața mea pe tu. Cum ești când ai Și să ieșit? fac viața mea, sunt bine, am 4 zile de când am ieșit. Pe bune? Alo, da, Georgiana, stai că te sun eu. Băi, o să vii Georgiana mea, mă? Da, frățiorul meu, da, am fost nevoie să aleg între tine și ea, băi, maicule, să moară familia mea. Băi, ești nebun, am crezut că ești fratele meu, am crezut că ești viața mea, ești nebun. Știu.